Acesta este acuzat de proxenetism și înșelătorie. A venit a bine. Stai frustrant așa un pic. Cine are haz și talent, cine dă din număr lent, are banda, n-are școală, că a fost mereu absent. E abi fă, e abi fă, e abi fă, dau 1000 pe tricou, apar și dispar din nou. Când iese abi pe afară, se aude un ecou. E abi fă, e abi fă, e abi fă. Știu să te fac și să râzi, dar știu să te fac și să plângi. Stai dracu fraiere jos, că la nivelul meu n-ajungi. Vreau ca toți trepării să meargă la cerșit și toți lăutarii înapoi la zugrăvit. Că a venit regele înapoi să vă f***ă nevestele. Hei, credeți că a scăpat de mine, dar nu e așa ușor. Că dacă ar fi să dispar, vă iau cu mine să mor. Cine are haz și talent, cine dă din număr lent, are banda, n-are școală, că a fost mereu absent. E abi fă, e abi fă, e abi fă. E abi fă, e abi fă, e abi fă. Eu nu o să mor vreodată, n-o să dispar niciodată. Cum a zis Salam odată, eu sunt bombă nucleară, distrug tot ce mă înconjoară. V-am mai zis, dacă vreți fraierilor, vă dau și înscris. Și pentru invidioși, azi murocar, n-aveți cum să îmi dați gol, că Dumnezeu îmi e portar. Cine are haz și talent, cine dă din număr lent, are banda, n-are școală, că a fost mereu absent. E abi fă, e abi fă, e abi fă.